găsești tot mai rar. Și soarta ți-aruncă un zar. Zâmbește și fii bucuros, e zarul tău norocos. Zâmbiți o secundă pe zi și poate căci ne vom iubi. Dar zilele trec și uităm, să râdem, să plângem, să dăm. Zâmbește și poți fi mai bun, ce dacă e singur pe drum. Zâmbește când ești supărat, anii trec și e păcat. Zâmbește și poți fi mai bun, ce dacă te simți mai nebun. Zâmbește și uită-ne tot, viața e un joc de rog. Zâmbește și poți fi mai bun, ce dacă te simți mai nebun. Zâmbește și uită de tot, viața-i un joc de noroc. Vă spun ce voi toți știți deja, că viața-i o scenă și ea. Râzând și glumind treci ușor de clipele care te dor. Te încrunt și ți-e sufletul greu și uiți să zâmbești mai mereu. Uitați, prieten bun de nevoi, și râdeți, râdeți și voi. Zâmbește și poți fi mai bun, ce dacă e singur pe drum. Zâmbește când ești supărat, anii trec și e păcat. Zâmbește și poți fi mai bun, ce dacă e singur pe drum. Zâmbește și uită de tot, viața e un joc de noroc. Da, sunt atât de fericită. Ce frumos. Am sufletul plin de fericire. Opa, întrebați-mă, de ce? E un titlu? Nu, întreabă-mă, de ce? Te întreb, de ce? Pentru că sunt împreună cu voi, aici la emisiunea Badabano. Și pentru că voi sunteți foarte drăguți, înțelegi? Nevoie de noi, ne pierim. Și mai întreabă-mă, și mai de ce? Și mai de ce, și mai de ce? Pentru că diseară vine Moș Nicolae. La tine a spus că nu vine, nici la el, nici la tine, că n-ați fost cu mine. E, află că eu am fost cea mai cuminte din lume, cum ți-am spus la începutul emisiunii, și la mine o să vină Moș Nicolae. Și o să îmi pregătesc ghetuțele, o să... Știi că mi-am cumpărat cremă de ghete? Nu mă interesează o veste asta. Dar nu, lasă, stai jos, ia stai jos, stai jos, la comanda mea stai jos, stai jos, da. Ia stai jos frumos și tu, Daniel... Undeva aici, lângă mine, aici, lângă mine, aici, lângă mine. Mi-am cumpărat cremă de ghete și o să-mi fac ghetuțele cu cremă, cred că preț de vreo oră, ca să le pun în geam și să sclipească. Zici, perfect. Ce vrei să faci acum? Păi sunt fericită că a venit iarna. Așa, că a venit zăpada, că a venit la decembrie, că primim cadouri. Și o să vină atâția moși peste noi, dar până una alta eu vreau să vă fac acest cadou, un cântecel de iarnă, muzica și versurile Gheorghe Gheorghiu, care se numește chiar așa, A venit iarna. Moșu.